ChatGPT este una dintre senzațiile momentului și foarte discutată în ultima perioadă în presă, în materialele video. Practic, YouTube-ul și TikTok-ul este plin de exemple în care poți folosi ChatGPT. Așadar, astăzi îl voi avea invitat pe canalul meu, chiar pe ChatGPT, și practic îl voi întreba despre procesul de mutare în Olanda, cum mi se pare, din perspectiva unei inteligențe artificiale, care ar fi câțiva pași pe care poate ne-i recomanda sau ce provocări am putea întâlni pe acest drum. Practic, ceea ce am făcut, am creat o listă de întrebări pentru el, am validat răspunsurile pe care mi le-a oferit, iar apoi am luat toate acele răspunsuri, le-am trecut printr-un generator de text-to-voice și a rezultat acest interviu. Așadar, ChatGPT, îți mulțumesc că discuți cu mine astăzi. Cu plăcere, mă bucur să vă ajut. Cu ce vă pot ajuta astăzi? O prima întrebare pe care aș vrea să ți-o adresez, ca să ne asigurăm că toată lumea este la curent cu ce ești tu, este exact această întrebare. Ce ești tu? Sunt un model de limbaj numit Asistant, antrenat de OpenAI. Sunt un program de calculator conceput pentru a procesa și a genera text asemănător cu cel uman. Nu am sentimente sau conștiință și nu posed capacitatea de a percepe sau de a experimenta lumea în același mod în care o fac oamenii. Mă aflu aici pentru a oferi informații și pentru a ajuta la îndeplinirea sarcinilor și a întrebărilor în măsura în care pot, pe baza datelor și a programării pe care am fost instruit. Este ceva anume ce ați dori să știți sau să discutați. Ce părere ai despre mutarea din România în Olanda cu soția și cei doi copii? Îmi este imposibil să am o părere, deoarece sunt doar un program de calculator și nu am experiențe sau sentimente personale. Cu toate acestea, vă pot oferi câteva informații care ar putea fi utile pentru a lua o decizie. Mutarea într-o țară nouă este o decizie importantă care necesită o analiză atentă a multor factori. Care este costul vieții în Olanda în comparație cu România? Costul vieții în țările de jos este, în general, mai ridicat decât în România. Potrivit unui website care oferă informații despre costul vieții pentru orașe din întreaga lume, costul vieții în Olanda este cu aproximativ 28% mai mare decât în România. Acest lucru înseamnă că prețurile bunurilor și serviciilor din Olanda sunt, în general, mai mari decât în România. Acestea fiind spuse, costul vieții în Olanda poate varia în funcție de o serie de factori, inclusiv de orașul sau regiunea specifică în care locuiți și de stilul de viață individual. Unele cheltuieli specifice care ar putea fi mai mari în Olanda în comparație cu România includ locuința, transportul și alimentele. Pe de altă parte, unele cheltuieli, cum ar fi îmbrăcămintea și produsele de îngrijire personală, ar putea fi mai ieftine în Olanda în comparație cu România. Sunt multe locuri de muncă disponibile în Olanda pentru expați? Piața forței de muncă din țările de jos este, în general, puternică și există o gamă largă de oportunități de angajare pentru expați. Țările de jos au o economie înfloritoare și găzduiește multe companii internaționale, care pot oferi oportunități de angajare pentru expații cu competențele și experiența potrivite. Acestea fiind spuse, disponibilitatea locurilor de muncă poate varia în funcție de o serie de factori, inclusiv de domeniul dumneavoastră specific de activitate, de nivelul dumneavoastră de educație și de experiență, precum și de cunoașterea limbii olandeze. Este o idee bună să faceți câteva cercetări și să vedeți ce oportunități de angajare sunt disponibile în domeniul sau industria dumneavoastră specifică. De asemenea, poate doriți să luați în considerare posibilitatea de a lua măsuri pentru a vă îmbunătăți cunoștințele de limba olandeză, deoarece acest lucru vă poate face un candidat mai competitiv și vă poate crește șansele de a găsi un loc de muncă în Olanda. Mă voi muta împreună cu soția mea și cei doi copii ai mei, în vârstă de 7 și 1 an. Care este calitatea educației și a serviciilor de îngrijire a copiilor în Olanda? Calitatea educației și a serviciilor de îngrijire a copiilor în țările de jos este în general considerată a fi ridicată. Sistemul de învățământ olandez este foarte bine cotat și se numără printre cele mai bune din lume. În Olanda, învățământul primar este obligatoriu pentru copiii cu vârste cuprinse între 4 și 12 ani și este gratuit. Învățământul primar este urmat de învățământul secundar,
care este, de asemenea, gratuit și obligatoriu pentru copiii cu vârste cuprinse între 12 și 18 ani. Sistemul de învățământ olandez este împărțit în 3 niveluri: învățământ primar, învățământ secundar și învățământ superior. Învățământul primar constă în 8 clase și se concentrează pe dezvoltarea abilităților și cunoștințelor de bază. Învățământul secundar este împărțit în 3 tipuri: învățământul preuniversitar, învățământul secundar general superior și învățământul profesional pregătitor. Învățământul superior din țările de jos include universității de științe aplicate și universității de cercetare. Îngrijirea copiilor în țările de jos este, de asemenea, foarte bine cotată și este disponibilă pentru copii începând cu vârsta de 4 luni. Guvernul olandez subvenționează serviciile de îngrijire a copiilor și, în general, acestea sunt accesibile pentru familii. Există o varietate de opțiuni de îngrijire a copiilor disponibile, inclusiv centre de zi, grădinițe și servicii de îngrijire a copiilor la domiciliu. În România, pentru orice problemă medicală, mergem la spital. Cum este asistența medicală în Olanda? Sistemul de sănătate din Olanda este considerat, în general, de înaltă calitate și eficient. Sistemul de sănătate olandez este un sistem universal, finanțat prin impozite, care este disponibil pentru toți rezidenții din Olanda. Acesta este organizat pe 3 niveluri: îngrijire primară, îngrijire secundară și îngrijire terțiară. În țările de jos, asistența medicală primară este asigurată de medicii generaliști și reprezintă primul punct de contact pentru majoritatea nevoilor de asistență medicală. Medicii de familie sunt responsabili de diagnosticarea și tratarea afecțiunilor medicale comune și pot îndruma pacienții către specialiști, dacă este necesar. În Olanda, asistența medicală secundară este asigurată de spitale și clinici specializate și este disponibilă pentru afecțiuni medicale mai grave sau mai complexe. Îngrijirea terțiară în țările de jos este asigurată de spitale și centre specializate și este rezervată pentru cele mai complexe și specializate nevoi medicale. Care sunt câteva diferențe culturale între Olanda și România? Țările de jos și România sunt 2 țări cu culturi și istorii distincte. Deși există multe asemănări între cele 2 țări, există și câteva diferențe culturale importante de care trebuie să țineți cont. Iată câteva exemple de diferențe culturale între Olanda și România. Limba oficială a Olandei este olandeza, în timp ce limba oficială a României este română. Deși limba engleză este vorbită pe scară largă în ambele țări, este o idee bună să învățați câteva fraze de bază în limba locală pentru a vă face tranziția către noua dumneavoastră casă mai ușoară. Bucătăriile din țările de jos și România sunt destul de diferite, Olanda având o bucătărie mai internațională, iar România o bucătărie mai tradițională din Europa de Est. Bucătăria olandeză este cunoscută pentru brânzeturi, herini și gustări prăjite, în timp ce bucătăria românească este cunoscută pentru mâncărurile din carne, cum ar fi mici și sarmale. Obiceiuri sociale: există, de asemenea, unele diferențe în ceea ce privește obiceiurile sociale între Olanda și România. De exemplu, în țările de jos, este obișnuit să se dea mâna atunci când se întâlnește cineva, în timp ce în România este obișnuit să se sărute ambii obraji. Religia: țările de jos și România au istorii și tradiții religioase diferite. Olanda este o țară predominant protestantă, în timp ce România este predominant creștin-ortodoxă. Clima din țările de jos și România este, de asemenea, diferită, Olanda având o climă mai rece și mai umedă, iar România o climă mai caldă și mai uscată. Am dorit să începem prin a închiria un apartament și apoi să ne gândim să ne cumpărăm o casă proprie. Care este costul închirierii și al cumpărării unei case în țările de jos? Costul închirierii și al cumpărării unei case în țările de jos poate varia în funcție de o serie de factori, inclusiv de locația, dimensiunea și starea proprietății, precum și de cererea de locuințe din zonă. În general, costul locuințelor în țările de jos este relativ ridicat în comparație cu alte țări din Europa. Potrivit unui website care oferă informații despre costul vieții pentru orașe din întreaga lume, chiria lunară medie pentru un apartament cu un dormitor în centrul orașului Amsterdam în 2021 este de 1530 de euro. Prețurile chiriilor în alte orașe din Olanda sunt, în general, mai mici decât în Amsterdam, dar pot fi totuși scumpe. Costul de cumpărare a unei case în Olanda poate fi, de asemenea, ridicat, prețul mediu al unei case în Olanda în 2021 fiind de aproximativ 305.000 de euro. Prețurile pot varia foarte mult în funcție de locație și de tipul de proprietate, casele din marile orașe și din zonele turistice populare fiind în general mai scumpe decât cele din orașele mai mici sau din zonele rurale. Vom fi departe de familiile și prietenii noștri.
cum se va schimba viața noastră socială? Mutarea într-o țară nouă poate fi o mare ajustare și este normal să aveți un sentiment de pierdere și de separare de familia și prietenii care nu vă pot însoți. Cu toate acestea, este, de asemenea, o oportunitate interesantă de a face noi conexiuni și de a construi o nouă rețea socială în noua dumneavoastră casă. Există o serie de modalități de a rămâne în legătură cu familia și prietenii de acasă, inclusiv prin apeluri telefonice și video, prin intermediul rețelelor de socializare și al aplicațiilor de mesagerie. De asemenea, puteți face un efort pentru a rămâne în contact cu ei, trimițând scrisori sau pachete și ținându-i la curent cu experiențele dumneavoastră în noua casă. ChatGPT, îți mulțumesc pentru răspunsuri. Ai vreun comentariu final cu privire la marea noastră mutare în Olanda? Mutarea într-o țară nouă este o decizie importantă și necesită o planificare și o pregătire atentă. Este o idee bună să faceți cât mai multe cercetări și să adunați cât mai multe informații despre orașul sau regiunea specifică din Olanda în care veți locui. Acest lucru vă poate ajuta să vă faceți o idee mai bună despre ce vă puteți aștepta și ce va trebui să faceți pentru ca tranziția către noua dumneavoastră casă să fie cât mai ușoară. Este important să aveți răbdare și să fiți flexibili în timpul procesului de mutare într-o țară nouă. Probabil că vor exista provocări și ajustări care trebuie făcute și poate dura ceva timp până când vă veți simți ca acasă în noul dumneavoastră mediu. Cu toate acestea, cu o planificare atentă și o atitudine pozitivă, mutarea dumneavoastră în Olanda poate fi o experiență plină de satisfacții și interesantă. Asta a fost. Mulțumesc ChatGPT și mi-am dat seama că tocmai am spus mulțumesc unei inteligențe artificiale.